sunt Darius și voi juca Minecraft Story Mode, episodul 1, partea a 3, împreună cu fratele meu, David. Bună, eu sunt David. Ce mai facem? Vă stau de față cât eu voi juca și voi filma în același timp. Câteodată îl voi ruga să filmeze. Pentru că pe mine v-am spus, nu știu în ce episod, dar v-am spus că mă dor mâinile, că eu filmez telefonul. Așa. Și mă va ajuta cu filmările. Deci haideți să jucăm. Hai, eu îl țin eu. Ok. Adică e bine. Mai jos puțin. Așa. Asta e că filmez eu, lasă-ți. Deocamdată da. Și vom da resume game. Îmi pare rău că n-am putut să vă filmez partea A. În care am ales să mergem când s-a vorbit Ruben și le-a speriat Axel. Dar se pare că nu pot face videoclipuri care să dureze mai mult de 15 minute. Deci o să-l punem la maxim, o să-l punem la 12 minute. Un videoclip va dura. Și vom continua cu ce am rămas acum, pentru că, da, v-am zis. Din păcate, laptopul lui Darius nu prea cam merge. Le-am zis asta. Ah, bine. Dar merge cam greu, foarte greu. Eu nu voi face numai episoade cu jocuri și voi face și de provocări nebune. O să facem și o să mai facem prezentări de jucării. Glumeam, asta e o prostie, dar vom face provocările nebune. Vă voi arăta momente foarte tari din jocuri. De exemplu, prietenul meu Rareș, care face și el videoclipuri de pe YouTube, a făcut provocări nebune, da, dar a dat și un Eurogol la FIFA, țin eu minte, pe Xbox 360. Și eu i-am dat un like lui Darius la primul episod Minecraft Story Mode. Da, pentru că Prima dată că îmi face. Da, de fapt este a treia parte din episodul unul din Minecraft Story Mode. Să-mi dați câte un like sau să-mi scrieți. Îl voi întreba dacă Max vezi acest de fapt nu, dacă Max vezi acest videoclip de la Max și altele. Vreau să te întreb dacă ai vrea să fim prieteni, cât și pe Facebook, am văzut că ai și Facebook. Și în realitate, pentru că vreau să joc și servere de Minecraft și să fac și Minecraft. Și nu uitați, dacă Venus Gaming dă un like, atunci nu îl interesează nimeni de Vanus, este din străinătate. mulțumesc frumos, chiar și în față videoului ai făcut asta. Și nu uitați, eu o să fac un videoclip. O să mă ocup. Am făcut și Five Nights at Freddy's 1, FNAF, pe scurt. Da, Demo. Dar o să trebuiască să fac câteva modificări de imagine pentru că nu mi se vede toată imaginea. De exemplu, nu se vede partea în care pot să închid sau să deschid ușile. Și de asta voi juca pe net dacă nu vă supărați. Sau văd dacă pot să instalez o altă versiune pe gratis. ok, bine. Deci încep sau... încep. Ok. Să văd numai postere cu Gabriel și Ender Dragon.
Sold out. Pentru că știți că Gabriel a omorât pe Ender Dragon. Dar cum se numește? O să dau și eu video. Cum se numește Darius? Care? Darius Indian. Știu. Partea? Nu, mă, Minecraft Story Mode partea 1, episodul 1. Eu voi face episoadele, mai ales săptămâna viitoare, pentru că eu iau vacanță de la școală, pentru că sunt între a 4-a. Am intrat la liceul de informatică Iași, pentru că eu stau în Iași. Și... Partea? Episodul? 1, partea 1. Și am luat vacanță de la școală. Nu mă știu, mă încurc în cuvinte. Și voi face mai multe videoclipuri în aceeași săptămână. Astea sunt primele. Story mode. Partea? Episodul 1, partea 1. Adică partea 1. Vă reamintesc să-mi propuneți și alte jocuri de gen Survival Adventures pe care pot să le fac. Sau cum pot să joc partea 1. Eu voi juca și Happy Wheel, Minecraft, Deadpool. Și dacă așa mai joc și eu cu Darius Minecraft. Pe laptop. Nu știu dacă există Roblox pe laptop. Da. Eu știu sigur că există numai pe telefon, pentru că eu am avut pe telefon. Episodul? Nu, partea 1. Și cam atât vreau să vă zic deocamdată. Eu o să vă mai transmit în videoclipuri. Mai multe, cum să vă zic. N-am să mai joc după, să zicem, ora 7, dacă e trecut, după 7 și cât mai punem. Deci eu într-o zi o să fac episoade până în momentul în care o să mă opresc și nu voi mai juca. Nu de tot. Restul zilei, de la 7:59 încolo. Ca să vă fac mai multe episoade, tutorialuri despre mai multe jocuri. Voi juca și să omul păianjen. Mai multe versiuni. Și mai multe filme. Ce o să mă mai joc? Harry Potter. Nu știu dacă vi se par jocurile astea faine. Mortal Kombat X. Da, am și eu pe tabletă. Și Mortal Kombat 9.
Și astea sunt ideile mele deocamdată. Vă voi mai spune mai multe data viitoare, când voi face un videoclip. Și acum să vă spun în engleză că îmi plac videoclipurile lui Cory Kenshin. I love this video of Cory Kenshin. Eu iubesc videoclipurile cu Van's Gaming. Da, lui frate mi plac videoclipurile cu Van's Gaming, Gary Mod sau Gmod, nu mai știu cum se numește. Gary Mod e foarte. Oh, trebuie să pun un răspuns? N-am știut. O să pun let's build a creeper. Please. Let's build an Enderman. Fiu, am crezut că nu mai dau un răspuns. Livia's thing. Are you whining? Stați puțin. Am spus 12 minute, au trecut 12 minute, da, au trecut. Cam atât pentru astăzi, prieteni. Vă voi da mai multe înstinsări. Nu știu să pronunț, îmi pare rău. Data viitoare când voi face un videoclip cu Minecraft Story Mode. Stai, dar vreau să-mi faceți... Îmi cer scuze din nou pentru că n-am putut să fac după partea a câta? A doua. Când ați văzut că Olivia vorbea cu Jessie. Ați văzut că n-am mai continuat de atunci. Și îmi pare rău, continuarea era altfel, nu așa. Îmi pare rău că nu v-am arătat, dar v-am zis și la începutul episodului, nu pot dura videoclipurile de pe YouTube mai mult de 15 minute, pentru că n-am știut. Sunt primele mele videoclipuri și nu știu prea multe despre cum se fac videoclipurile sau cum să-mi pun imaginea în colțul ecranului de pe laptop, cum fac majoritatea gamerilor de pe YouTube. Și cam asta a fost pentru ziua pentru episodul de azi, că voi mai face episoade normal azi. Da, poți să faci și mie unul, dacă poți. Și bye bye.